Pe de altă parte, aproximativ 250 de mineri de la mina Vulcan s-au solidarizat cu colegii lor. Ortacii din schimbul 4 și schimbul 1 au rămas blocați în subteran și personalul TESA de la mina Vulcan a oprit activitatea. Sunt în jur de 250 de persoane blocate în subteranul minei Vulcan. Nesiguranța locurilor de muncă ne-a dus în situația în care suntem azi. Ne-am solidarizat cu colegii de la Lonia și suntem deciși să rămânem în subteran până când un factor important de decizie ne va anunța că vom avea locuri de muncă în continuare. Ne este frică de falimentul complexului energetic Hunedoara, pentru că vom rămâne fără locuri de muncă, a declarat pentru Mediafax Daniel Calimandruc, președintele sindicatului Muntele de la Vulcan. Liderul de la Vulcan a spus că încearcă să le asigure hrana protestanților. Momentan, niciun miner de la Vulcan nu a anunțat că intră în greva foamei. La mina Vulcan sunt în jur de 700 de angajați.